Bună, Dragoș! Cu ce energie te-ai trezit astăzi? Super energie, pentru că iubesc Antreprenor Tours. La ce oră te-ai trezit în dimineața asta? La 7. Ce ai mâncat la micul dejun? N-am mâncat nimic pentru că țin fasting până la 11-12. Ce sporturi practici? Dansez, alerg, mă duc la sală, Ce faci în timpul liber? călătoresc mult și iubesc să călătoresc și îmbin best experience din toate zonele în care mă aflu. Văd toate tipurile de restaurante, high-end, low-end, de la tarabă până la stele Michelin. Care este mâncarea ta preferată? Salată de vinete. Cafea sau ceai? Din păcate, cafea. Vacanțe la munte sau la mare? La mare. Filmul tău favorit? Oh, Spartacus. Care este persoana cu influența majoră asupra ta? Dacă mă uit la exuberanță, dezvoltare, business, este Iulian Stanciu. Dacă mă uit la spiritualitate, este Cristina Bătlan. Spune-ne un mesaj pentru participanții noștri. Nu veni să mă cunoști pe mine, vino să-i cunoști pe colegii tăi.